Cum credeți că am avut eu răbdare peste 5 ore să toc toți morcovii? Păi să vă spun cum. Seara vreo 2 ore și ceva și mi-am pus un film creștin. Așa fac, îmi pun un film creștin sau o mărturie creștină, se numește Heaven's War, adică Războiul Ceresc. E despre lupta dintre îngerii lui Dumnezeu și demoni. În felul acesta am putut să... Ăsta are o oră jumate, am mai văzut altceva și aseară. În felul acesta a putut să treacă timpul mult mai repede pentru că ar fi fost foarte obositor mental să stau 5 ore să toc și pur și simplu să stau, să nu fac altceva. Uitați, ceaul mare. Da, așa, mult mai repede. Voi cum faceți să treacă timpul mai repede când aveți anumite munci repetitive? Ce vreau să vă spun? Că în felul acesta am vrut să văd dacă filmul acesta s-ar merita să-l traduc la un moment dat, dacă se merită, da. Din punct de vedere spiritual e ok, e sănătos filmul. Nu știu dacă o să am eu timp să-l traduc sau dacă o să fie în topul priorităților mele în ceea ce privește lucrarea pe care o fac să mă apuc și de filmul ăsta să-l traduc. Însă am văzut că se merită spiritual, că orice material pe care îl traduc din engleză, trebuie prima dată să-l urmăresc, ca să nu mă trezesc după ce fac ore întregi de traducere, uite, e un material care duce oamenii în rătăcire, este erezie. Deci trebuie prima dată să-l văd eu în engleză, să-l văd în engleză, că-i predică, că-i mărturie, că-i film, pentru că e mare riscul să mă apuc să traduc ceva și după aia să-mi dau seama, stai așa că asta e erezie, știi? Da, ăsta l-am văzut, e ok. Nu știu dacă o să am timp să-l traduc, dar din punct de vedere spiritual e foarte puternic filmul. Și așa fac uneori. Ascult anumite mărturii, anumite chestii care sunt eu interesat să le aud, fie pentru YouTube, fie care nu țin de YouTube, dar mă interesează pe mine. Și în felul acesta îmi fac mai repede și munca și fac și munca aceasta de inspectare sau prospectare a unor viitoare posibile, da, potențiale materiale. No, Dumnezeu să vă binecuvinteze.